Să se rămână de peste mare la Băcescu, de peste zona Drăgășanului, dar în această seară am ales câteva piese din zona Banatului. Am experiență, zic eu. Să recit niște poezii
dedicate și iubirii, și minciunii totodată, pe care o acceptă fiecare problema noastră. Minciuna asta îmi convine. Aștept să mă mai minț o dată, să vii acasă în zonă de zi. Pe rochie nu-i nicio pată. Bine ai venit. Te voi iubi. Vei spune că ai fost la țară, la verișoara ta și cu bine. Și am să te cred. Deși e seară, minciuna asta îmi convine. Nu mai ține. Ce spun vecinii nici că îmi pasă. Nu-i treaba lor dacă mă minți. Au fost și ei plecați de acasă și nici măcar n-au fost cu minți. Te ascult cât inima mă lasă. Să-ți fac reproșuri, n-are rost. Mi-ajunge cât ești de frumoasă, iar dragostea nu-i contracost. Aștept, minciuna este dulce când o înțelegi și îmi dai crezare. Pe patul alb vrea să se culce și o dezmierd acum cu o floare. E mai agresivă, puțin, și e ca o rugăminte, minte-mă se numește, minte-mă că mă iubești, că sunt totul pentru tine și nu poți să mai trăiești nicio clipă fără mine. Minte-mă că ți-am lipsit, că sunt cuibar de vise și că în mine te-ai topit când ferestrele-ți deschise. Minte-mă că ții la mine, că sunt îngeri și ispită și că în nopțile senine numai eu sunt iubită. Minte-mă că-s răsăritul, că sunt raza ta de soare, liniștea și infinitul. Minte-mă că sunt floare. Minte-mă că mă mai vrei, că sunt soarele și luna și parfum din flori de tei, că doar eu sunt stăpâna. Minte-mă că nu mă minți, cât sunt clipa așteptată și dorințele fierbinți, chiar și lacrima curată. Minte-mă cât sunt dragă, cât sunt demon și păcat și că în buzele îmi defragă ai găsit ce-ai căutat. Minte-mă că sunt frumoasă, că doar eu te nebunesc și că vrei să-ți fiu mireasă, veșnic eu să te iubesc. Asta a fost ultima minciună. Marian Bărăscu și Constantin Triță. Eu o să vă citesc un duel epigramatic care a avut loc pe Facebook, ca să vedeți că Facebook-ul este și pentru intelectual, nu numai pentru like-uri. Și nu știu cum a venit vorba de iubitul nostru președinte și eu am scris repede un cadren și am zis așa: vecinul, stând la un pahar cu mine, supărat pe viața grea, mi-a urat să trăiți bine, dar nu cu nevastă. Ce zice Triță? Repede. Ce să spună și vecinul? El tot speră a fi nimic. Mă tot cheamă să-i beau vinul care e din bușonul mic. Eu zic, din două una mi-e răsplata ce îmi te ține voia bună. Că-i tânără, îmi place fata, ia țuica dacă e bătrână. Și ultima descoperire, băutura ideală este apa minerală, ce-o bei cu multă plăcere după un bidon de bere. Replică de la Triță. Bătrâna-i țuică și cam broasă, atâta vreme a tot trecut, tot așteptând fata frumoasă să te dezmierde în așternut. Și a doilea catren, lasă berea, pune vinul, apa toarnă undeva, am venit să-mi faci plinul și nu vreau să-l tăia. Ce zic eu? Avertisment pentru cei doi divari, că de lor le cam place așa să filească. De vrei de tine să mă iau, stăm să mănânc și dăm să beau. Și numai dacă mi este bine, poți să te iei și tu de mine. Și ce-i mai zic Lutriță? Cu versuri fiind meșteșugite să mă încurc ce observ că vrei, dar sunt puterile ostenite că prea ai luat-o pe urei. Triță îmi dă replica. Mă simt în formă și în pană, cerneala îmi curge cu temei, dar mă stricase o codană tot pricepută, la condei. Forma și pana, replica mea. Deși ție multă alătunjoară în formă, ești seară de seară. Ispita e nemărginită, dar pana ți-e cam îndoită. Triță. Eu sunt modest, nu mă dau mare. Cu ușurință mă mențin și nu-i deloc o întâmplare când se spune că-ți divin. Și intervine Bărăscu să ne împace. În lipsa mea, iubiți confrați, vă duelați în epigramă. Eu zic să peți din cupe, frați, că
Păi nimeni nu vorbea în seama. Domnul Dumitru Sărbi. Prefer să citesc fără microfon. Nu se aude. E prea dur și dacă mai zice și la microfon... Nu. Maria, te rog frumos, se aude. Bă! Dacă cercul se închide la mine, am să citesc o poezie care a avut un destin special. A fost citit acum 7 ani la Chișinău, la invitația poetului din Iași, Ion Țăranu, care era atașat cultural la Chișinău, la ambasada din Chișinău, și care în fiecare an de ziua Republicii Moldova se citește poezia asta. Permiteți-mi să vă citesc. În codrii nanți, cântec basarabează. În codrii nanți de aur sau din nou topoare, care lovesc năprasnic un neam la rădăcină, o basarabie plinos de spirit și transfigurare, logos și lacrimă, roz și lumină, gură de rai și sublimă durere, mistuire de sine, nădejde și har, leagă de aur cu sânge și miere, câini fioroși rămăiesc la vătar. Matcă statornică în substanță și formă, tu Basarabie iar sângeresc, rusul nu-i om să respecte vreo normă, iar bolșevicul nu-i om în care să crezi. În bărf la lăpușna Cahul și Tighina, din nou graiul țării își plânge destinul, între Prut și Nistru se stinge lumina, mi se fură cerul și pâinea și vinul. La București se înfiază și vine, se fredonează manele, viitorul geme, nimic despre unire, nimic despre tine, Basarabie, potir al rodirii și al jertfei supreme. Dar într-o zi, soră binecuvântată, vatră de dor, tu, Basarabie, care știi să învii și să mori, vei reveni. Ca albina la stup, ca râul la izvor, ca pasărea la cuib, ca pribeagul în zor, într-o zi de sată și binemeritată odină, când cloșca mumă va desluși al puilor mister, fi va logos și lacrimă, fi va ros și lumină, fi va patrie întreagă, ca soarele sfânt de pe cer, Basarabie. De recent a fost ziua poeziei. Am încercat să scriu și eu ceva despre poezie. Poem de ziua poeziei. Ce-i poezia? Adesea îmi pun întrebarea. Drumul spre suflet când strâmbă-i cărarea, gropi în asfalt și leșuri de câine, circa avalanșă și lipsă de pâine, cireși înfloriți, izvoare de cânte, femeie vioară cu fluturi în pânte, lacrimi de îngeri sau coarne de drac, coroane de spini și petale de mac, suflet amarnic ce urlă în tăcere, venind de reptilă și faburi de miere, foame și frig, război, dar și pace, vestală rănită ce o lacrimă zace, revărsare de aur ce arulă și glot, serenitate solemnă și minte de plot, furtună biblică și rază de soare, un munte de patim și unul de sare, logodnă în cerul pe numbre lumini, rai și infern, pogoane de crin, răscoală spontană și luptă în surdină, căsuță de brad cu flori în grădină, rază de lună și besnă de iad, ghiocei timpulii și mărgele de jad, pasiuni de jărate sub privirile-ți reci, un calm răvaș cadou de la greci, comuniști în palate și burghezi în bordeie, crâmpeie de visuri, de stele crâmpeie, săraci și bogați, splendori rătăcite, roiuri de fruturi și flori de... ciocârlii îmbătate din soare iubite, roiuri de fruturi și flori de măslin, trandafiri plini de sânge, miliarde de spini, sunt copți de țărancă sub florile ei și îngeri căzuți de boala trufiei, martură albă răsărit și apus, o mamă cernită invocând pe Iisus, ateiști, scepticiști pe veci aspirații, ședință de partid cu nebuni și ovații, religie, sânge, popor, umilință și popi în altare lipsiți de credință, echinoxul și vrajă cer și pământ, un cântec de vatră înălțat de un sfânt, imperii de stele de frică mânie, melancolie, cenușă și vânt, poezie. Ce-i poezia? Vă spun de îndată. E lumea aceasta neterminată, e soarele meu din privirea ta calmă,
e ochiul divin la mine în palmă, e umbră și vis, e un ultim remediu când ea nu există, Dumnezeu e în concediu.